cum e lumea pământească, unde binele și răul conviețuiesc. Unii oameni urăsc, iar alții iubesc. La fel este și în cea cerească. Și răul de sus pândește, necul slujește. Deși iubesc pacea spiritelor cerești, îi sunt prieteni și lumii pământești. Natura sălbatică mă întâlniți, la vânătoare, pe munte mă auziți. Pe-al muntelui Ghețar mi-am construit palat, pe înălțimi de gheață în cerul înstelat. Privesc de sus, din sfere înalte, toate visele voastre deșarte cu milă în suflet, căci nu-i ușor și vă vin de dat în ajutor. Când în pădure m-ați pierdut, știu eu bine ce-am de făcut. Mă apropiu de pământ și vă fac un legământ. Vă trimit pe toți cât ați clipi spre templul cunoașterii. Dai dovadă de
Rațiune? Nu văd nicio urmă. Impertine? Mai vorbește. Cărei specii să-i te atribui? Căci împerechezi cruzimea nemiloasă a animalului, înfățișarea și limbajul unui om. Ah, asta e o poveste bună, care dovedește logic că sunt un animal și mai bun, una din cea mai recentă specie. Ce poți răspunde? Pune fita de oarte. Sunt un om și unul mult mai bun decât ar fi trebuit să fiu. Și de ce urăsc lumea? Pentru că m-am jucat de-a baba oarba cu ea. Am căutat loialitate și am primit trădare. Atunci va trebui să fugi și de păduri, căci adăpostesc copaci deformați. Să eviți pământul, căci se mislește planul de otrăvitoare. Să te înduiește albastrul cerului, căci e adesea acoperit de nori. Asta, dacă vrei să iei doar o parte, drept un întreg. Toți mă chinuie. Soția mă urăște, copilul fuge de mine, iar servitorii mă bârfesc. Pentru că neîncrederea ta, comportamentul tău îi amărăște profund. Pentru că meriți ura pe care lumea ți-o arată. Nu-i adevărat! Sunt un om dulce ca zahărul! Nu am nicio vină! Ai cea mai mare vină, căci nu te cunoști pe tine însuți. Sunt domnul von Rabbelkopf! Și asta e tot ce știi tu despre tine. Dar că ești suspicios până la refuz, că ești mânat de încăpățânare și cum se numesc trăsăturile negative pe care tu le consideri ca fiind în avantajul tău, asta nu știi, nu-i așa? Tu ești un mincinos, unul care mi-a trimis defecte pe care eu nu le posed. Atunci acceptă pariul, că ai mult mai multe. Îți voi dovedi dacă te crezi în puterea mea și jur că vrei să te schimbi în bine. Aș fi făcut asta de mult, dar nu mai am credere în nimeni. Trădarea e motoul lumii. Crezi că lumea depinde numai de toanele tale? Ești nebun tu, vierme încrezut. La naiba, acum mi se adresează cu vierme. Începe să mă irite. Nu cedezi, tu filozofule valid! Eu sunt prea bun, iar tu prea rău ca să mai stai de vorbă cu mine. Hai, șterge-o! Luna apare, iar tu dispari. Deci nu vrei să dai mâna cu mine? Nici de mea n-ajunge apa până la gât. Ei bine, să vedem cine va învinge. Căci rațiunea nu te mai convinge. Forța spiritelor te va dobărâ. Furia mea spre tine va dobărâ. Venemente, frați, vrei să le numești? Se forța dorează. Îndepărta sufletul din corp și
voi exila într-un alt corp, nou creat. Sufletul meu va fi îndat într-un alt corp? Dar se va evapora. Asta nu se va întâmpla. Tu îți vei putea observa gândirea, voința, modul de a acționa, sentimentele reflectate în imaginea altcuiva. Și ce se va întâmpla cu sufletul meu? Voi umbla așa fără corp sau poți și să împrumut unul? Tu vei avea înfățișarea fratelui soției tale, dar îți vei păstra puterea proprii dispoziții. Asta înseamnă că voi arăta precum cumnatul meu și voi gândi ce vreau eu? Mulțumesc! O rudire cum se cuvine. O locație frumoasă! Astfel, te vei putea convinge de ceea ce cred despre tine, soția ta, copilul tău și pictorul pe care îl urăști, dar și viața lui, noului trup, e strâns legată de a ta. Și dacă și-o pierde, atâta timp cât trăiește în locul tău, mor și tu cu el. Doi oameni și doar o viață. Ce comod trebuie să-i fie morții? Ei bine, vreau să pășesc încă o dată în acest aspect al falsității. Să vedem de ce stare vrăjitoria ta. Și acum ce se întâmplă? Încă mai am sufletul meu sau l-ai deșadu? M-am transformat în cumnatul meu sau sunt încă cumnatul cumnatului meu? De acum încolo, lumea te va recunoaște drept fratele soției tale! Voi, sfinte, duceți-i la poalele muntelui voi! Acolo trebuie prins adevăratul frate, ca nu cumva să ajungă la familie înaintea celui care s-a transformat Rappelcom. Îi voi lua carul de hăț și îl voi conduce pe domnul von Silberghe într-un ținut pustiu, stâncos, până când tu, mărite spirite al muntelui, îi vei permite eliberarea. Încăpățânarea lui Rappelcom este ceea ce îmi dă speranță. Când se va recunoaște, îl va cuprinde dorința de schimbare cu aceeași vehemență cu care acum, puternica lui imaginație, se agață de derilul urii. Iar eu am să mă transform în el. Și așa, prin înșelăciune, să negociez schimbarea în bine. Să fi fost nimeni mai crezibil decât sunt eu acum. Să nu fie lăsat nimeni să mă deranjeze! Eu sunt mort deja! Eu sunt bărbuiul! Suntem bucuroși să te reprimim înapoi! Lasă-mă! Ori pleci tu, ori plec eu! Atunci plec eu, rămâi tu! Da, afară! Vreau să-mi fac testamentul! Testament? Trebuie să pun capăt acestei hotărâri numai decât. Domnule cumnat, bine ați venit, după ce am sosit și eu. E pur atât imagine să stai în fața propriei persoane. Ce se întâmplă cu averea mea? Orice diferența nu poate merge bine. Ați venit să-mi acest dobând, da? Dobândul? Mi se face rău. Domnia voastră... Aha! Acest cucinaș îndrăznește să mi se rate! Cinstite, stăpâne, cinstita stăpână, plânge oribil așa... Da, trebuie să plângă mai frumos! Și eu mă rog, foarte bun! Noi am stat la cafistan, așa ceva! Trebuie să dată cu mine asta în casa mea! Cu asta sunt și eu de acord. Dar nu am nici altă mândrie decât că noi am stat la cafistan! Trebuie să dată cu mine astea, te scot pe loc din serviciul meu! Nu! Te strâng de gât, dacă mi-ai menționat doar o literă! Stoi, stoi! Unde ai stat tu 2 ani? La Paris! La Paris? Dacă mai continui așa, nu o să mă mai ține cu mine însu. Domnule, afară cu dumneavoastră! Nu sunt de ce mai bun prieten! Nu sunt prieten cu niciun om! Pe dumneavoastră nici nu vreau să vă văd! Fața dumneavoastră îmi dă de bănuit! Aha! Drăznească-i! Pictorul și fica mea! Așteptați numai! Încep să-mi devin insuportabil, Bianson. N-aș fi crezut asta niciodată. Un autospun! Un autoseducător al copilului meu! Cine stă dreptul să intri la mine în casă? Iubirea mea, domnule von Rappelcom, și intențiile mele serioase! N-ar trebui să aveți nicio intenție, căci n-aveți nicio perspectivă! Bravo! Pot să-mi căsătoresc copilul cu cine vreau! Eu sunt tatăl! Bravissimo! Foarte frumos! Trebuie să mă laud pe mine însumi!
Domnule vulnerabil, că fac apel la toate sentimentele care au pus stăpânire pe inima dumneavoastră pătimașă și vă rog, aveți milă de ale mele. Eu fără Amalia nu pot trăi. Am moștenit o avere mică și mi-am perfecționat maestria în artă. Vă rog, acceptându-mă, veți câștiga un fiu recunoscător. Nici nu-i nou așa de rău, n-ar trebui să fie atât de dur cu el. Cred niciun cuvânt pe limbata dumneavoastră. Ucideți falsitatea în ochi. Așadar, să nu mai treceți pranul casei mele. Mai degrabă e niciuma la masă decât să le permit planurilor dumneavoastră să respire măcar la casa mea. Asta e o operație fără pereche. E aproape imposibil de crezut cum nu poate să fie așa. Bun, domnule consilor, eu susține din cauza. Domnule cumnat! Tăceți! Sunteți într-un complot cu el. Dar vă promit pe măruntai mii ca de sfintare de sutrui. Ca dacă îndrăzniți să-l sprijiniți copilul în asemenea pasiune, veci tu veți duce cu dumneavoastră la Veneția un suvenir care va grozi întreaga Italie! Nu! Ăsta nu e copia mea, ăsta e un om rău! Exagerează! Deci așa sunt respectate poruncile mele! Aici! Nu! Nu vreau! Ai nevoie de multă răbdare. Îmi vine să mă urechești pe mine însumi. Dar de urechea lui. Vezi, dragă tată! Drage! Recunoașteți! Mă otroaie tulbure! Licoarea o trafindă! Asta depășește povestea cu Sara. Sunt doar praful calmante! Calmezi eu și fără praful. Nu mai sunt în siguranță, nici măcar pe acasă! Soția mea ucigașă, pleacă din casa mea! O să stau singur aici și ocupația mea să fie misantropia! Trebuie să-i pe tine și pe tine, copila mea! Mi-a ajuns acum, noi suntem în toată casa! Tu ce la pictorul meu, la o viață colorată! Să-ți strălucești ca un cameleon în toate culorile! Să mi ferme de la fiere, albastră de la lovituri! Armă de la griji, galbene de la ferla! Atunci pierdem cu voi. Nu, nu vreau de tată! Nu sunt tată tău! Milar să fie! Mi-a ajuns! Trebuie să-mi asum familia! Dumneavoastră ești un om! Ești un diavol care mă prezintă culori mari sumbre de când merit! Tu, trădătorule, vii omitul potrivit! Vreau să-mi dai socoteală! Da, vreau socoteală! Un duel! Tragem în același timp! Nu mă răpune la trei! Un loc! Două! Aaaa! Oare mama! Pune-i să mai aștepte! Ce vreau, nu mi-am dat seama! Nu pot duela cu el! Împărțim amândoi aceeași viață! E pe viață și pe moarte! Nu e pe moarte și pe moarte! N-am decât să-mi pierd viața pentru ele! Mai arunc ăsta cu viața mea! Nu vreau să-mi tolerez, să-ți tolerez la șita de aici! O scăriți foame de la Veneția! Mon Dieu, mon Dieu! Dă-l coașe! Acum nu mai pot să citesc nici măcar propriile scrisori? Tu sosie peste mată! Sunt pierdut! Și eu! Ușule, apă! Atunci-ți apă! Nu mă simt bine! Mi se face rău de-a binelea! Că banca este în faliment și averea dumneavoastră de-a tută. Faliment! E toată! Gata, mă dindai și mor! Rati! Rati! Dat, nu mi l-am compromis. Dorul s-a stins, cu nuna ea lumii tale.
Hai! Ia-l de soț, tu suflet deosebit, ce respectă tot ce iubind făgăduiește. Deoarece azi părintește v-a murit, prin voi doi spiritul muntelui trăiește. Copii, eu sunt un mizantrop pensionat. Rămâneți la mine, timp ce eu voi petrece restul zilelor liniștit în templul cunoașterii.